Salutare, prieteni! Noi suntem și astăzi o să vă arăt câteva tipuri de slime. O să vă arăt 3 tipuri de slime făcute din săpun. Da, hai să începem. Pentru primul slime aveți nevoie de săpun din acesta. Vedeți? Nu mă puneți nimica, să amestecați, să vedeți. Uitați. Deja s-a făcut. Uitați. Vedeți? S-a făcut deja. Acesta. Nu știu dacă puteți să-l luați în mână. O să încerc. Cu acesta mi-mi place cel mai mult. O să-l pun pe masă. Da, cred că o să-l pun pe masă. Asta fac. Am pus pe masă. Wow! Nu cred. Wow, ce tare! Deci, acest slime o să nu-l țineți pe masă, pentru că nu se poate. Wow, nu cred. Am făcut un slime. Am făcut mai multe slime-uri, dark, nu foarte multe. Eu sunt începător și mai începător din lume. Da, și uitați. Da, deci acest tip de slime vi recomand. Nu știu cum o să-l pun eu aici, dar o să încerc să-l pun. Da. Dar nu știu cum o să-l pun. Acesta puteți, dacă vreți, să-l luați în mână. Nu se aude, bineînțeles, pentru că este din sapun. Da, am pus. Să nu luați în mână, pentru că se lipește. Da. Acest tip de slime merge. Vede că să-l puneți pe masă, dar să nu-l puneți pe masă. Al doilea tip de slime este tot cu săpun alb. Da. Deci, uitați, nu prea merge. Cred că chiar nu merge. Deci, acest tip de slime nu merge. Acum o să încercăm cu altul verde, transparent, că mie îmi place foarte mult această culoare. Da. Această culoare îmi place foarte mult, o iubesc. Uitați, asta este culoarea. Un verde așa. Deci, amestecați. Nu, merge. Da, acesta nu. Să nu-l puneți pe masă. Da, este bun. Da, uitați. Da, nu este foarte, foarte bun, dar mie îmi place. Îmi place foarte tare culoarea. Și este șampun din urzici. Deci, da, acest tip de slime chiar merge. Da, acum o să le amestec. Nu vreau să le amestec pe ăsta. Dar trebuie. Bun, amestecăm. Da, mă. Și hai, mă, să le amestec. Bun. Puțin din acesta pe masă. Mai puțin. Oh. Mai puțin și din asta tot puțin. Da, perfect. S-a făcut apă. Nu mers și... Da.
Da. Deci, acest slime a câștigat acesta, pentru că mie îmi place foarte mult. Uitați. Se face din prima. Uitați. Amestec și... Da. Uitați. Este și jiggly. Este chiar foarte jiggly. Uitați. Este cam jiggly. Da. O să-l dau jos pentru că chiar nu știu. Mai vreau să mă joc cu el jos. Deci acest tip de slime ar trebui să chiar să faceți pentru că este foarte minunat. Este foarte șmecher. Da. Trebuie să fiu serios. Da. Este jiggly. Și nu este lipicios. Nu este treaba. Bine, este puțin pentru că este să pun. Și na. Știți? Știți ce zic? Adică, na, mi s-a lipit de până. Uitați. Dar acesta nu puteți să vă jucați cu el pe masă. Știați? Bă, taci mă că filmez. Da, ca și tu cu el. Deci, nu vă enervează când filmați și voi ceva și vă deranjează ceva. Zice, ei, cumpărați că dați bani, 500 de milioane de lei. Nu vă enervează pe mine, deci mă enervează la cum. Și mai ales țiganii. Țiganii nu sunt țigani. Aproape, da, coada mea. Din ceva. A postat în video cum se face coadă. Da, a mai rămas puțin. Oh, bă, nu vede bine să auză mișoră. Wow, bă, fu mai mare pe aici. Uitați, și acum este foarte mic. Bă, cred că mă duc să pun foarte mult de la. Pare ce am aruncat. Și acum mă duc să mai pun. Da, cred că o să pun pe pauză. Am venit, am adus foarte multe uitați. Și acum o să-l facem. Wow! E foarte mare. O să mai încercăm și asta. O să-l pun aici și hai să văd. What? Wow. Se face? Da. Sunt ce nu ești maker. Deci acest slime cu șampon roșu a câștigat, îi dau 10 din 10, adică frate, este prea minunat, îmi place foarte mult. Da, cam atât a fost episodul ăsta, sper că v-a plăcut, nu uitați să dați like, să vă abonați, să dați share și ne revedem data viitoare, pa, pa, dar, pa!